un băț, oferim pacientului un băț, îl rugăm să facă cu spatele de pieptul sus, bărbia ușor în piept, mișcare circulară din brațe spre înainte. Va face 10 repetări în față și 10 repetări în spate. Spate la nivelul umerilor, vom face împingeri și apropieri spre piept. Prin mișcarea aceasta deschidem mult pieptul, închidem omoplații. Deschidem omoplații, închidem pieptul. Deasupra capului, spatele îndoite la 90 de grade, mergem pe parte mult, stânga, pe partea dreapta, mult pe stânga, mult pe dreapta. Urmăriți de tensionăm tot ce înseamnă musculatură, tot ce înseamnă deltoid, coboară pe ușor pe braț, pe antebraț, pe